Profesorul suplinitor Sylvain Helain, în vârstă de 36 de ani din Paris, a cheltuit 40.000 de euro în ultimii 8 ani pentru a se umple de tatuaje din cap până în picioare. Însă, după ce și-a făcut cornea neagră, mulți dintre elevii lui au început să aibă coșmaruri. La 27 de ani și-a făcut primul tatuaj în Londra din dorința de a nu mai arăta banal și de a nu mai trece neobservat pe stradă. Învățătorul vrea să-și tatueze gingiile, palmele, sexul și limba pentru a aduce la bun sfârșit procesul său de transformare. Sylvain este profesor suplinitor la ciclul primar de la o școală din Paris. În timpul liber lucrează ca actor de comedie în cafenele și este fotomodel. În 2018 și-a negrit complet cornea ochilor, ignorând avertismentele că ar putea orbi. Când a revenit la catedră, copiii de la clasă au început să aibă coșmaruri și s-a trezit cu reclamații la conducerea instituției. Am cheltuit peste 40.000 de euro pe transformările corpului meu. Nu mă voi opri niciodată din tatuat, nici când voi fi acoperit 100% cu cerneală. Am ajuns să pun pe mine 3 straturi de cerneală desenând peste alte tatuaje mai vechi. Când particip la ședințele cu părinții, este cel mai ciudat pentru că majoritatea încremenesc. Nu le vine să creadă că un tatuat ca mine se joacă împreună copiilor și îi educă. O bunică a mers direct la direcțiune când m-a văzut la ora de sport și a cerut conducerii să cheme poliția pentru că un ciudat se apropie de nepoțelul ei, a povestit profesorul. În ciuda reclamațiilor primite din partea părinților, elevilor săi, nu are de gând să demisioneze și nici să redevină tipul banal de acum 8 ani.